Bună, dragilor! Eu sunt Vasti, bine ați venit și revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi voi face o mâncare de mazăre cu piept de pui, iar pentru asta am nevoie de următoarele ingrediente. Am nevoie de 700 de grame de mazăre, eu am aici mazăre congelată. Dacă nu aveți mazăre congelată, puteți foarte bine să o înlocuiți cu mazăre la conservă. 600 de grame de piept de pui dezosat, tăiat cu bulețe, 2 cepe tocate mărunt, 100 de ml de suc de roșii, 150 de grame de morcovei. Dacă nu aveți morcovei, puteți foarte bine să îi înlocuiți cu 2 morcovi pe care să-i tăiați rondele, un ardei roșu tocat mărunt, 4-5 linguri de ulei, o lingură rasă de făină albă, 3 foi de dafin, un cubuleț de cnor cu gust de găină, o linguriță de cimbru, o legătură de mărar, sare și piper. O cratiță pe foc pe aragaz, la foc mediu. Voi adăuga uleiul. Voi lăsa puțin uleiul să se încingă, după care voi adăuga pieptul de pui. Adaug și pieptul de pui. Peste care voi adăuga un praf de sare și voi lăsa pieptul de pui să se prăjească până se va rumeni frumos. Bun, dragilor, puiul s-a prăjit, îl voi scoate într-un bol. În același ulei voi adăuga ceapa. Ardeiul gras. Și voi presăra puțină sare. Și voi lăsa ceapa împreună cu ardeiul să se cărlească cam 3-4 minute. Adaug și morcovei. Voi lăsa și morcovei împreună cu ceapa și ardeiul să mai călească 2-3 minute, după care voi adăuga mazărea. Adaug sucul de roșii. Adaug și mazărea. Și voi adăuga cam 500 de ml de apă. Adaug foile de dafin, bulețul de cnor, lingurița de cimbru,
adaug și puiul peste. Adaug și piper măcinat. Lasă mâncarea de mazăre să fiarbă la foc mediu pentru 8-10 minute. Dragilor, este momentul să fac îngroșala pentru măgărică. Am aici lingura de făină albă, peste care voi adăuga puțină apă și omogenizez foarte bine făina cu apa, să nu rămână cocoloși. Bun, am dizolvat foarte bine făina, mai adaug puțină apă. Am 50 de mililitri de apă să duc. Și voi turna compoziția de făină cu apă peste mazăre. Adaug și mărar peste. Opresc focul, dragilor. Mâncarea de mazăre este gata. Voi pune capacul, voi lăsa câteva minute să se liniștească, după care o putem servi. Dragilor, așa arată mâncarea de mazăre cu piept de pui. Este o mâncare foarte gustoasă, rapid și ușor de făcut. Sper să încercați și voi această rețetă și să vă placă. Iar dacă v-a plăcut, dragilor, nu uitați like, share și subscribe. Până data viitoare, aveți grijă de voi și ne auzim la următoarea rețetă. Pa, pa!